stimați prieteni, onorată prezență. Această activitate trebuia un pic mai de mult făcută, dar cum spune o vorbă, nu nimic strașnic, adică totul ce se face, se face spre bine. Și mai bine face mai târziu decât deloc. Sunt foarte bucuros că am făcut cunoștință câțiva ani în urmă cu domnul Oleg Rotaru, care, prin intermediul dumnealui, mi-am făcut cunoștință cu diferiți finanțatori pentru a stopa problemele ecologice. Noi, în 2004, cu ajutorul unui proiect Agenda Verde, am reușit să amenajăm un parc și să-l îngrădim Parcul Veteranilor și anul acesta, cu ajutorul proiectului Mărul Curat în sat la mine, cu o echipă de elevi din satul Mândic, condusă de conducătoarea și profesoara Jucărciuc Nina, care este și consilieră în Consiliul Bazinal cu Volta, am reușit să lichidăm gunoiști de pe malurile râului cu Volta. Avem încă de curățit un izvor de pe malul stânga râului cu Volta, dar cred că timpul ne va permite să o reușim până la sfârșitul acestui an. Sunt foarte bucuros că domnul Oleg mi-a făcut cunoștință cu Ilia Trubinski, președintele Asociației Ecotiras, care prin intermediul dumnealor ne ajută să căutăm finanțatori pentru a lichida și a stopa problemele ecologice. Datoria noastră este să aducem la cunoștința tuturor locuitorilor satelor noastre care sunt amplasate pe malul râului cu Volta, să stopieze odată și pentru totdeauna aruncarea gunoilor, că totul se începe de la ecologie, ecologie este totul. Eu țin să vă mulțumesc de invitația la acest festival și vă doresc la toți multă sănătate, fericire și cele bune. Vă mulțumesc!